Bun venit, dragi prieteni! În acest videoclip vom păși împreună în energia anului 2026, un an al transformărilor profunde, al noilor începuturi și al clarității interioare. Fiecare zodie va primi un mesaj special, o direcție și o vibrație care să vă ghideze spre cele mai bune decizii. Așadar, relaxați-vă, respirați adânc și haideți să descoperim împreună ce vă rezervă Universul în 2026. Să începem! Aici avem horoscopul pentru Taur 2026 cu datele importante pentru tranzit și ceea ce vedeți aici este ascendentul Taur, dar acest horoscop este valabil atât pentru ascendent cât și pentru poziția lunii în Taur, indiferent de această dată. Aici avem un tranzit important. Ceea ce vreau să spun este că am pus pur și simplu tranzitul planetelor care se mișcă mai încet. Adică Jupiter, care ia un an de zile într-un semn zodiacal, plus minus 12-13 luni în momentul în care are și o retrogradare, după care avem Saturn, 2 ani și jumătate stă într-un semn zodiacal. Ei bine, în 2026 nu va tranzita nicăieri pentru că este deja în Pești și va rămâne acolo până în 2027, după care avem nodul nord, Rahu, care va intra pe 25 noiembrie în Capricorn și nodul sud pe 25 noiembrie în Rac, nodurile lunare. Bineînțeles că celelalte planete le vom discuta în momentul în care vom face horoscopul lunar. Pentru 2026 veți avea horoscopul lunar pe canal pentru fiecare semn zodiacal și pe site, linkul pe care îl aveți în descriere, aveți remedii practice pentru fiecare semn zodiacal bazat pe energiile planetare ale semnului zodiacal la pagina Remedii de pe pagina mea. Bineînțeles că aici nu am luat în esență Marte, Venus, Mercur. De ce? Pentru că Marte se deplasează la fiecare 45 de zile într-un semn zodiacal, cu excepția retrogradării care poate merge de la 60 până la 180 de zile. Venus stă într-un semn zodiacal 23 până la 28 de zile, dar poate să dispară într-o retrogradare de 40 de zile, de peste 40 de zile chiar. Mercur stă într-un semn zodiacal 23 sau 20 sau poate chiar mai mult 28-30 de zile, variază, mai ales dacă este retrograd, iar Luna și Soarele, după cum știți, Luna este cea mai rapidă, 2 zile și 25 și Soarele 30 de zile. De aceea, mișcarea celorlalte planete le vom avea lunar. Ce putem spune pentru anul 2026, în afară că vom avea și un videoclip cu semnificația anului 2026, unde puteți singur să vă calculați anul personal și vă voi da, bineînțeles, ceea ce înseamnă pentru fiecare în parte acel an personal. Horoscopul Taurului 2026 sugerează o fază prosperă, determinată de alegeri înțelepte și sprijin planetar. Să știți că afacerile vor prospera, sănătatea își va reveni, iar cariera va fi pe primul plan și va avea un impuls extraordinar de mare. Cu alte cuvinte, 2026 pentru tauri, fie că sunteți ascendent, fie că aveți luna în taur sau soarele în taur, va fi un an de aur dacă
rămâi disciplinat. Aici aveți harta. Numerele pe care le aveți aici reprezintă de fapt casele voastre, nu reprezintă semnul zodiacal și ele întotdeauna sunt fixe. Deci în prima casă sunteți voi, Taurul, și în a doua casă este normal să aveți Gemenii și se află Jupiter acolo. Și în momentul în care va tranzita Jupiter și în momentul în care noi știm că această expansiune pe care o veți avea va fi mai întâi de toate în contul vostru bancar, este bine de știut că în 2026, mai ales în ianuarie, pentru voi este extraordinar de bun. Cu alte cuvinte, potențialul cel mai bun al acestui deceniu începe cu 2026 și începe în forță. Va aduce noroc, stabilitate și sănătate bună. Meritul pentru succesul tău se va datora personalității tale magnetice și luării deciziilor înțelepte, sporite, datorită influenței lui Jupiter asupra casei tale, a bogăției la începutul anului 2026. Ar trebui să profiți la maxim de această perioadă și să faci mișcări îndrăznețe în carieră, cum ar fi începerea unei afaceri secundare sau a unei noi afaceri, înainte de 2 iunie 2026. De ce? Pentru că la tine Jupiter va merge în casa a treia și este bine să faci această mișcare înainte de 2 iunie, pentru că pe 1 iunie Jupiter intră în Rac și pentru tine Rac este în casa a treia. Orice afacere pe care o începi în această perioadă este o investiție de aur. Jupiter îți va oferi un impuls major noilor tale afaceri de la o poziție exaltată între 2 iunie și 31 octombrie, asigurând câștiguri garantate. Bineînțeles că pentru unii dintre voi este valabil să vă știți muhurt sau perioada bună în care veți începe ceva și este bine să vedeți numele unei companii în funcție de numerologie sau poate ceva la care vă gândiți foarte mult sau ce se aplică pentru voi astrologic, adică la ce vă duce pe voi la succes. Poate aveți mai multe idei, dar este important să luați ceva primordial, ceva la care vă face o mare plăcere să o faceți. Acum își spune încrederea de sine, pentru că te ajută să treci peste orice suiș, coborâș care va veni de fapt în viața ta în acest timp. Dar vă ajută extraordinar de mult Rahu, pentru că are niște idei inovatoare și este un sprijin deplin din nou, oferându-ți armura necesară pentru a lupta pentru succesul tău financiar. Și asta este până la sfârșitul anului. Deci, pentru voi, trebuie să evitați orice oportunitate de a lua scurtături sau de a face bani rapid prin modalități ilegale sau lipsă de etică, pentru că vă avantajează munca pe care o depuneți. În momentul în care Saturn se află în casa voastră a 11-a și va aduce de fapt noroc în cariera voastră, este în casa câștigurilor tale, câștiguri care vin prin cariera ta. Aici îți oferă de fapt o perspectivă de creștere. Aici îți aduce abundență.
dar acea abundență este în schimbul dedicării tale. Pe de altă parte, acest an ar putea fi puțin dificil pentru dinamica familiei tale și ar putea crea haos și neînțelegeri inutile între tine și familia ta, deoarece Ketu, cel afectat cu energia sa detașatoare, încearcă să te împingă departe de casă până pe 5 decembrie 2026. Totuși, acest lucru poate fi o binecuvântare deghizată, să-i zicem, deoarece s-ar putea să primești o ofertă de muncă dintr-o țară străină sau o oportunitate de a studia în străinătate care te va îndepărta temporar de familia ta. Și bineînțeles să știi că este spre binele progresul tău. În dragoste îți sugerez să menții o comunicare deschisă și respectabilă cu familia ta și să îi copleșești cu mici gesturi de iubire pentru a menține o relație caldă și a evita orice conflicte între tine și familia ta. Odată ce Jupiter va intra în casa familiei tale pe 31 octombrie 2026, îți va restabili pacea și prosperitatea domestică. O altă veste bună, aș spune, este că nu există probleme majore de sănătate în acest an. De fapt, orice probleme de sănătate persistent anterior va dispărea înainte de 2 iunie 2026. O altă binecuvântare de la Jupiter este vindecarea oricărei boli pe care o aveți. Doamne ajută! În concluzie, 2026 ar putea fi un an de aur în ceea ce privește progresul financiar dacă ești capabil să utilizezi pe deplin sprijinul pe care ți-l oferă Universul în beneficiul tău și să profiți la maxim de ceea ce are de oferit în acest an. Amintește-ți, în schimb, Saturn în casa câștigurilor tale oferă o indicație clară că vei fi răsplătit doar pentru munca ta asiduă și nu altfel. Succesul se construiește, nu se dăruiește. Creșterea financiară va începe cu siguranță prin noi oportunități de carieră din ianuarie. Unii dintre voi poate fiți promovați sau poate că în sfârșit sunteți luați în considerare pentru roluri de conducere. Dar cu siguranță norocul vostru va fi sporit și mai ales după luna iunie și vei lua unele decizii importante în carieră în această perioadă. Te vei simți ambițios și vei munci din greu pentru a-ți atinge obiectivele. Progresul tău va fi lent și stabil, iar munca asiduă depusă anterior va fi recompensată până la sfârșitul anului. Acest an este ideal pentru extinderea rețelei tale de contacte și creșterea familiei tale. Câștigurile materiale vor fi accelerate după mijlocul anului datorită binecuvântărilor lui Jupiter. Ce ar trebui să știi? Nu te încrede orbește în nimeni și nu lua decizii pripite sub nicio formă. Încearcă să nu te supra-soliciți menținând un echilibru între viața profesională și cea personală. Încearcă să petreci suficient timp cu familia ta în loc să urmărești doar succesul financiar. Acceptă oferte de muncă și proiecte din străinătate care cu siguranță vor veni anul acesta. Fii disciplinat, urmează o rutină strictă și mai ales de toate evită amânarea. Ce poți să faci astăzi, o faci astăzi, nu mâine, nu poimâine. Lunile februarie și martie sunt favorabile pentru promovarea la ceea ce vreți voi să faceți și crearea de rețele de contacte.
Pot exista mici suișuri, coborâșuri în lunile aprilie și mai, însă îți vei recăpăta echilibrul după iunie. Ultimile 2 luni ale anului vor aduce un succes și o recunoaștere imensă. În concluzie, 2026 îți va aduce stabilitate financiară și câștiguri pe termen lung pentru toate persoanele care au luna ascendent soare în Taur. Jupiter te va binecuvânta cu noi active și creștere în carieră. Aici este extinderea afacerei tale, aici este începerea unei noi afaceri. Cu toate acestea, Saturn îți poate întârzia câștigurile și îți poate testa răbdarea, dar rezultatul final va fi câștiguri sporite după testarea consecvenței, eforturilor și dăruirii tale. Ai posibilitatea să economisești bani, să investești și mai ales să investești în ceva care toată lumea își dorește să investească. Cine este Jupiter? Aur, fonduri mutuale, depozite la termen sau o nouă afacere care se va extinde extraordinar de frumos. Trebuie să verifici cu atenție toate documentele, mai ales atunci când dorești să cumperi proprietăți imobiliare. De ce? Pentru că Ketu îți poate întuneca judecata și poate cauza complicații inutile. Ketu este în casa 4, acolo unde stau proprietățile imobiliare, terenurile. S-ar putea să te simți motivat de carieră și pasionat, dar trebuie să eviți să iei scurtături. Să accepți oferte pentru a câștiga prin căi legale, nu căi ilegale. Deci, mare atenție, răbdarea îți va fi testată înainte de a-ți vedea câștigurile, dar cu siguranță investițiile tale vor prospera pe termen lung și trebuie să eviți asumarea de riscuri pe termen scurt. Deci întotdeauna urmărește câștiguri pe termen lung și nu-ți asuma multe riscuri legate de investiții speculative, pentru că nu vor veni. Pe tema aceasta chiar vom discuta despre Casa Carierei, un videoclip care deja am început să-l construiesc pentru a înțelege câteva lucruri simple și se aplică la toată lumea. Evitați să luați decizii impulsive legate de achiziții de proprietăți imobiliare sau chiar și vehicule, pentru că aceasta ține de casa 4, unde stă Ketu acum. Nu te supra-solicita cu împrumuturi și datorii. Încercați să nu faceți niciun fel de datorii anul acesta, pentru că voi anul acesta trebuie să faceți bani. Luați în serios formalitățile legale și nu vă grăbiți să verificați documentele pentru orice scop. Concentrează-te pe creșterea economiilor tale și pe efectuarea de investiții disciplinate. Deci dacă ai o sumă de bani, este bine să o investești în ceva în care cu siguranță se vor înmulți. Perioada dintre ianuarie și iunie este ideală pentru stabilizarea investițiilor și acumularea de avere. Vei moșteni și vei crea mai multe active între noiembrie și decembrie. Cu toate acestea, pot exista dispute legale de proprietate sau întârzieri la plăți între iulie și octombrie. La final, vă doresc din suflet ca anul 2026 să vă aducă liniște, împlinire și puterea de a transforma orice vis în realitate, să aveți parte de sănătate, de oameni buni în jurul vostru,
dă oportunități noi și curajul de a merge pe drumul vostru autentic. Fie ca acest an să fie plin de lumină, inspirație și momente care să vă bucure inima. La mulți ani și un 2026 minunat!